Știai că România are cel mai mare deficit bugetar din Uniunea Europeană? Haideți să aflăm ce înseamnă asta și de ce contează pentru tine. Deficitul bugetar apare atunci când statul cheltuiește mai mult decât încasează. În 2024, România a acumulat un deficit bugetar de 9,3%. De ce s-a întâmplat acest lucru? Simplu. În anul 2024, statul a mărit salariile la bugetari. Au crescut cheltuielile pentru sănătate, pensiile au fost ridicate alături de investiții, însă nu a fost găsită o alternativă pentru venituri. Ceea ce înseamnă că pentru fiecare 110 lei pe care statul i-a cheltuit, a încasat decât 100 de lei. Ca să arate totul bine pe hârtie, aceștia au amânat o parte din cheltuieli din 2024 pentru 2025. Însă datoriile au rămas. Un deficit atât de mare pune presiune pe economie. România riscă să piardă fonduri europene și să fie sancționată de către Uniunea Europeană. Datoria publică a ajuns la 60% din PIB și e în creștere. Statul trebuie să găsească măsuri urgente. Fie taie din cheltuieli, fie crește taxe. Fondul Monetar Internațional recomandă pentru România un pachet de măsuri radicale fiscale pentru 2025, care cuprinde creșterea TVA de la 19% la 20 sau 21%, ceea ce înseamnă costuri mai mari la aproape tot. Impozit progresiv pe venit, ceea ce înseamnă că cota fixă de 10% pe venit va crește la 15% sau 25% dacă ai venit mai mare. Accize mai mari la tutun, carburant și alcool, reducerea sau eliminarea contribuției de sănătate pentru cei cu venituri mai mici, schimbarea metodei de impozitare pentru proprietăți sau micro-întreprinderi. Pentru tineri asta poate însemna să plătim mai mult pentru mâncare, transport și ieșire în oraș. Dacă suntem angajați sau avem venituri din part-time, să plătim un impozit mai mare, sau dacă vrem asigurare medicală, să plătim mai puțin. Aceste schimbări ne afectează pe noi toți. Scrie-ne în comentarii ce părere ai și dacă ai în gând alte topicuri pe care vrei să le abordăm. Vă mulțumesc!